facem unboxing cu chestii de pe Shein pentru casă și încep cu cănile astea două, pentru că s-a deteriorat cutia în care era. Asta, așa, cu fundiță, foarte gări și asta cu inimioare. Asta este cam mică, nu știu ce putem să beau din ea. Aici cred că este ceva, o lumină. Aici telecomandă, are mai multe culori. Pare destul de interesant. Aici două chestii așa de decor. Bine, eu inițial credeam că sunt mai mari. Foarte mici. Drăguțe. Aici am o altă cană. Și să fac poze de ziua îndrăgostiților. Și mai am una cu inimioare și o să-i fac cafea de ziua îndrăgostiților și soțului meu în cană cu inimioare. Aici am o bază. Deci baza asta mi-a plăcut maxim. Și soțul meu, când o să vezi videoclipul ăsta, să știi că trebuie să cumperi fără să umple baza asta. Tot cu inimioare. Cealaltă cană cu inimioare. Asta are și farfuriuță. Foarte drăguță. Nu am nicio cană cu farfuriuță așa. O farfurie cu inimioare. Și aici am tot farfurie cu inimioare. Asta l-am deschis-o. E tot farfurie cu inimioare. Poate o să le folosesc prin videoclipuri când mai filmez ceva. Și văd așa drăguț. La lele, frumoasele mele. Aici am o caserolă. Inițial am crezut că este mai mică. Scuzați. Are și tacâmuri. Aici are secțiunea pentru tacâmuri. Este foarte interesantă, doar că este mare și eu nu, de la dimensiuni. Aici mi-am luat o lumină din așa pentru telefon. Vai, ce place asta. Cu mamacita. Asta este tot ce mi-am luat eu la campania cu produse pentru case. Pupi, bye!